episodul trecut rămăsesem la povești la masă. Dar, în curtea hotelului deja ne așteptau motocicletele! Nu prea pot să zic că motocicletele au fost ok. Că nu prea erau. Cu tot fine-tuning-ul de ultima oră. Eu însă m-am ales cu un bullet nou-nouț. Mi s-a părut o bijuterie pe care am montat top case-ul de la Enduristan. În schimb, al lui Mache nu mai ieșea din viteza întâi. S-au adunat Mișu și Cristi să vadă ce are. Finalul, Cristi a cerut să facă o tură și a realizat că se poate schimba viteza doar dacă motocicleta se mișcă. Și, fiind mai tehnic, a decis să meargă el cu motocicleta împiedicată. Așa că ne aliniem frumos ca să intrăm în traficul minunat din Kathmandu. Nu mai vorbesc că, pentru unii dintre noi, era prima dată când mergeau pe partea greșită a drumului. Noroc că prima intersecție era spre stânga, adică ușoară. Atacăm cu mai mult curaj a doua intersecție, fără semafor, dar tot pe stânga. Surprinzător, traficul nu pare chiar așa de infernal. Probabil din cauza vitezei moderate cu care se circulă. Dar, în intersecția asta, motocicleta lui Mache, care era de fapt a lui Cristi, se oprește și nu mai vrea să pornească. Tragem pe dreapta, îi scriu la închiriator, care îmi răspunde că trimite pe cineva. Și sub un minut apare un băiat care zice că e angajatul lui și se apucă să vadă ce are în obră. Nu reușește să o pornească, așa că îi dă lui Mache bulletul lui și el rămâne cu Himalayanul acolo. Fără acte, fără nimic. Așa că plecăm 3 bulleturi și 2 Himalayan cu acte de 2 bulleturi și 3 Himalayan. Eu cu Iulia pe un superb bullet maron nou-nouț. Cătălin cu Ana pe un bullet clasic negru cu vișiniu. Cristi pe un Himalayan ce nu iese dintre întâia decât în mers. Mache upgradat la un bullet gri și Mișu pe un minunat bullet roșu cu negru. Nici nu ieșim bine din Kathmandu și dăm de construcții pe drum. Asta ar fi trebuit să ne dea de gândit. Dacă e un blocaj pe drum, înseamnă că e și o coloană pe lângă el, că doar avem experiențe de pe Valea Oltului. Și bineînțeles că era acolo toată înghesuiala din lume, sau cel puțin așa ni s-a părut. Și abia acum începe dansul printre camioane, autobuze, microbuze, mașini, motorete, cam tot ce se deplasează. N-am crezut niciodată că voi face asemenea depășiri cu pasager în spate. Nu e mare motocicleta asta, dar parcă sunt ale naibii de strânte spațiile între mașini. Dar cu curaj, înjurături și inspirații adânci am făcut în felul ăsta 20 de kilometri. Ca să ajungem pe cel mai îmbârligat drum de o bandă și un pic pe care am motociclit. 100 de kilometri de drum virajat pe care nu puteai să mergi mai tare de 50 și aia în locuri puține.
Pentru cine e interesat, ăsta e drumul H02 între Naobis și Hetauda. Dacă vă uitați pe hartă, se vede ce virajat e. Ne-am învârtit prin junglă până când, la un moment dat, am dat de un sat cu ceea ce am crezut noi că e un popas, unde am băut cel mai bun ceai masala și am tras și o tură cu drona. Dar, având în vedere că era destul de târziu, am pornit mai departe, că mai era ceva drum întortocheat de făcut. Și mai dai și de trafic. Norocul nostru era că ultima parte era cu drumuri mai drepte, urmând râul Rapti până la Parcul Național Chitwan. Dar tot pe noapte am ajuns, destul de neliniștitor. Namaste. Aha. Namaste, sir. What is this? Mango juice. Mango juice. Aici ne aștepta fratele lui Mișu și aveam să mergem în ziua următoare să vizităm Parcul Național. După un pahar de suc de mango, ne punem la masă și la culcare. Dimineață ne trezim și realizăm că suntem cazați într-un fel de vilă în stil colonial cu o grădină verde superbă. Ne urcăm în mașină într-un stil cel puțin neobișnuit. Prima dată, plimbare cu piroga, să vedem crocodili. Să sperăm că ne întoarcem toți, că apa nu pare adâncă. Deși lângă noi era o pirogă de lemn, ne-a urcat în una de fibră de sticlă, ca să ne țină pe toți. Râul Adhari, un afluent al lui Rapti, nu e mare deloc, dar e plin de activitate, așa că am putut să vedem câte ceva.
cum ar fi Dita mai crocodilul. Debarcați din pirogă, trebuia să trecem o pasarelă ca să ajungem la sanctuarul elefanților. La intrarea în sanctuar ne-a fost arătată planta Mimosa pudica sau namaste plant, care, la atingerea frunzelor, acestea se adună ca palmele împreunate la salutul namaste. Mai e numită și nu mă atinge, de unde și expresia sensibil ca o mimoză. Sanctuarul în sine a fost puțin dezamăgitor. Am vrut să facem baie cu elefanții, ei să fie liberi, dar elefanții erau legați, aproape toți stăteau cu spatele la noi. Puțin tristuț așa. Întorși înapoi la hotel, ne-am îmbarcat într-o Mahindra Camper, o să ne familiarizăm cu marca asta de mașină, și am pornit în safari să vedem animalele sălbatice de la ei. Aici, ci că sunt și tigri. Sper să nu ne vadă vreunul, că protecția în mașina asta e zero. Și în iarba asta, sigur ne vede el pe noi primul. Ceea ce nu-i bine. Dar da, am avut parte să vedem niște animale interesante. Lemur cenușiu, marabu, o barză necrofagă, cerbi și căprioare sitka și piesa de rezistență, rinocelul cu un singur corn. Până și muncile din parc sunt făcute cu elefanți. Scăpăm fără să fim mâncați din parcul ăla și mergem să terminăm seara pe malul râului cu muzica live la Sarangi. एक नाले बन्दुक दुई नाले बन्दुक मेरी गालाई ताकेको मेरी गालाई मैले ताकेको होइन मायालाई ताकेको रेशम फिरिरी उडेर जाम्की डाँडामा भन्ज्याङ रेशम फिरिरी उडेर जाम्की डाँडामा भन्ज्याङ रेशम फिरिरी सानोमा सानो गाईको बाछु भिरैमा राम राम सानोमा सानो गाईको बाछु भिरैमा राम राम छोडेर जान सक्दिन मैले बरु मायासँगै जाम Namaste. Ziua următoare, cât de dimineață am putut, ne-am suit iar pe motociclete ca să ne întoarcem în Kathmandu. De data asta ne-am decis să mergem pe drumul principal. Nu sunt sigur că a fost o idee bună, că am dat de traficul lor. Motocicletele aici sunt niște vehicule neimportante pe drum. Cel mai mare câștigă dreptul de a depăși. Nici noi nu ne-am lăsat mai prejos. Până când ajungem pe defileul râului Trisuli, unde începe cursa spre intrarea în Kathmandu. Cursă feroce, nu glumă. Aici, regula spune că cel care are roata mai în față are prioritate. Dar nu mă las. Și ne înfigem în traficul de la intrarea în oraș. Mașinile? De la Euro 6 în sus.
drumul ca pe masă. Și nu cumva să lași un pic de loc între tine și marginea drumului, că deja există pretendenți pentru locul ăla. Iar dacă nu te miști repede, riști să-l pierzi, dar nici aici nu mă las. Pe urmă, dacă ai intrat în depășire, apoi dai gaz, că nu stă nimeni după tine. La un moment dat îmi dau seama că pe stânga, ce ciudat sună, e destul loc pentru motociclete, așa că fac mișcarea. Dau de Cătălin, care era primul, și îl claxonez să vină după mine. Era loc suficient și se pare că înaintam bine. La un moment dat ajungem iar pe mijloc, la înghesuială, doar ca să ne dăm seama că tot pe margine e mai bine. Și când banda opusă se eliberează, profiți de asta la maxim. Bineînțeles că terminăm bucata asta cu maxim de poluare, praf și motorină. Repet, la noi se dorește salvarea planetei, dar și oamenii ăștia sunt pe aceeași planetă cu noi și sunt mai mulți. O ultimă gură de trafic nepalez înainte să ajungem la hotel și să predăm motocicletele. Nu eram chiar experți, dar începuserăm să ne prindem cum e treaba și reușeam să stăm cât de cât grupați. Dar nu v-am arătat cum trec pietonii. Cred că un singur cuvânt descrie cu adevărat acțiunea. Curaj! Ajuns la hotel, plecăm în oraș pentru ultimele cumpărături și avem primul nostru contact cu o rickshaw. Mi-a fost așa de milă de băiatul ăsta că cred că i-am dat salariul pe o săptămână. Cu prima bere băută ne pregătim să facem o poză de grup. Mâine ne separăm. Australienii pleacă spre cel mai periculos aeroport din Nepal, Lukla, iar noi zburăm în Leh. În episodul următor, zburăm în Himalaya, replanificăm rutele și începem aventura. Nu fără peripeții.